Salutare, fraților, astăzi suntem la un nou episod și astăzi ce le jucăm, o să vedem câți bani o să facem, dacă o să facem 1000 de bănuți pe ăsta, o să vezi că facem 1000, o să stăm mult să facem 1000, fraților, până o să facem 1000. Deci, fraților, până facem 1000, stai, am început. Mamă, băi, barică, sos, putem 5000 de bănuți, fraților. Mai ce mă uite. Fraților, sunteți abonați cartofi prăjiți. Happy și Dani știe să facă banii din României, mami ne iubesc. Bang, bang. Ați văzut, fraților, cum l-am luat pe amândouă? Apoi, cum să mai o melodie, fraților. Mamă, uite, bang, așa, să retiră. Așa. Deci, așa. Eu te țin, nu vreau să o văd în fac. E mult, nu? Nu e? Aha. Am văzut. Uite, fraților, câți bănuți am făcut. Ai mâncat? Vrei? O să ascult și eu cu căștile. Te rog. Nu poți să le conectezi. Mami, o să ascult și eu cu căștile. Mă lasă. Bă, nu-i treabă că te e dezbrăcat de neamă. Măi, învelită. Că eu trebuie să termin episoadele, mă. Eu ascult singur. Vi le ascult pe amândouă, bă. Nu mă, că bag eu mâna aici, nu bag. 300, fraților. Pot să eu mă joc și eu pe căști? Bă, Te-am spus. Te-am zis, da. eu trebuie să ascult muzică mereu. Ba nu. Trebuie Nu trebuie să ascult să ascult muzică. muzică cu zrătă mereu. Când a prins? Pot să mă joc și eu? Nu știi. Ba da. Cum se numește jocul? Tren. Mai e, da? Carne de aia, părinte, cu ce mai tip acolo. Nu se numește tren. Blând. Bă, dar nu știu, bă, jocuri. Mami, zi și tu, că vreau și eu să văd. Cine mai văd de bănuți, Pot și fraților? eu să mă uit. Să-i ca să Te rog, uiți, poți să te uiți, poți să te uiți. Nu să mă uit, să mă joc. Să te uiți, eu zice. Te rog. Te rog. Zi lui tati tău dacă mă lasă. Zi. Eu am mai mult, Hai în gură că te bat. trebuie să termin episodul ăsta. Trebuie să termin Legerea în palmă, dacă spuneți. Salutare, fraților! Mamă, dar v-am sus! Bă, Și mie, Andrei. nebun! Hai să nu mai întrenăm. Vrei? Zban. Vrei să nu mai întrenăm? Ce? Ce? Băi, cu asta se învelește. Ia, fraților, eu uite O să mă joc și eu, Andrei. câți bănuți am făcut! Oh! Mă prinde cu... 704 dozi! Bă, s-a prins și o becu. Stai că-i telecomandă, băi. Bine că n-ai luat. Eu uite, Chiar trebuie să iau peta. 3 chei, fraților! Hai mai jucăm 5 meciuri sase. Până le revenim și noi.
Bă, băgăm gura ta. Acolo de colț. Lasă că trebuie să asculți. Da, fraților? Dar nu se aude nimic. Ba da, N-aude nimic. aud. Bă, du-te mă de aici. De ce? Ce? Poți să faci chema asta? Hai, ți arăt, tu te uiți și zici ce sunt, ce animal. Te uiți? Andrei, Dani, Donuț. Bă, din videoclipul ăsta cred că o să țină 10 ore, bă. Băi, uite-te. Bă, fraților, vreau să vă țin un episod, mai e. Sătate. 3 ore mai e plazer. Dacă mă întrebați dacă ascult manele, da, nu ascult, frate. N-ascult manele, Ia fraților. uite-te puțin. Ascult rock. Da. Bă, băga mea să... De ce? Ce? 2500. Poți să faci asta, Dănuț? Fraților, aici încheiem și noi episodul. Aici închidem și noi episodul. Fraților, că am stat mult. Hai, papa, fraților, hai, papa.